Se întâlnesc două muști, una grasă, dar una slabă. Noroc, fa, noroc, și cu tine, fa, erai, fa, frumușică, dar mă uit și-ai slăghit, și-ai pățit. Da, fa, înțelegi, aseară m-am așezat pe musteță la Moș Vasile și el, dacă e cu motorolic afară, minus 10 grade, o găzuit, eu am înghețat și ea ca și-o rămas de mine. Ei, fa, nu, fa, uite cum fac eu, fa. Eu mă vâr la Babaileana sub fustă, acolo e lână, e mare, e călduț, o leacă putii, dar zato e cald. Faci tu așa, bun? Bun. Se întâlnesc ele peste vreo 2 săptămâni. Când se uită, asta încă mai slabă. Și cu tine, fa. Ai făcut cum ți-am spus? Da. Și cum ai făcut? E, cum? Ia că m-am vrut la Babaileana sub fustă, deodată era ghiniș cald și de unii până unii au apărut mustețele lui Moș Vasile și iară la minus 10 cu motocicla.